să mă citesc chat-ul. Deci, vărul Vanu, încearcă să, dacă ai Instagram sau Facebook, să te sune pe Facebook, să vadă că existi, înțelegi? Te conectezi cu el și o să-l ajute și computer și botez pe acest bărbat amărât să-și cumpere și el găini. Și vreau să faci un videoclip, vărul Vanu, în care îl pomenești pe botez și pe computer. Și poate înfur oamenii. Asta este viața, că îi inspiri milă, știi, cu burta aia căzută. N-am ce să fac. Asta e viața, norocul tău. Meriți, frate, că ești handicapat. Îți place mâncarea, asta e viața. Nu te judec. Du-te în pula mea la mudita burtă în el, tot. Nu mă judeca, mahoi. Dar cât bagi în tine? Băgă-ți-i pula în burta aia, cât mănânci? Nu te mai să Dumnezeu, ai dat în porci. Nu te băgă-ți-i pula la muncă. Dar cât mănânci? 7-8 oale mese la masă. Dar nu lumea mâncare, ești amărât. Dar de ce ai burta mare? Ai mâncat un porc? Nu te mai sator Dumnezeu. Dă-ți iar tâlpul la cap mai repede. Uite, el mănâncă, nu fac live-uri. Du-te la muncă.